Deci vă prezint pe domnul doctor Gabriel, Da. doctor de dinți. Da. Acesta este localul lui. Are apărătură de ultimă clasă, domnilor. Dar lucrez de 20 de ani. Deci să luăm puțin interviu. Da. De cât timp lucrați? De 20 de ani? 20 de ani. Și cum e bine? Bine, foarte bine. Am foarte mulți clienți, cred că 30%. 30% din orașul ăsta la mine vin. Le plombez măselele, scotiți, le fac și cioclete în gură. Păi înseamnă că e brici. Da, e bine aici. Și cam cum se folosește aparatura asta? Aparatura asta se folosește. Pentru ce este, de exemplu, acest aparat? Acest aparat este pentru răzuirea dinților. Adică, pe înțelesul tuturor, pentru curățarea dinților. Așa, da. Așa. Exact, sunt și înțelesuri aici, bineînțeles. Da. Și acesta, ce este aici? Aceasta este un burghiu. Așa, pentru plombarea măsălei. Bagi burghiul în gură și plăbează singur. Nu se fac de două ori, așa. Așa. Acesta este un aparat, cum se spune? Fotopolimerizant. Fotopolimerizant. Nu știu ce fac el, dar eu împing, când plombez măsaua, știi? Împing așa sus materialul. Da. Și acum să vă arătăm și ultima generație. Dar ce apărătură, domnule, aici cât a costat asta? 70.000 de euro. Haide, că atâtea bani, foai. E întreprinderea dumneavoastră particulară, nu? E a mea, e a mea. E multe bani, dar... Bun, e super. Da, să mai vedem pe aici, da, bine. Haide, capul meu, dar ce-i cu mașinuța asta aici? Mașinuța asta face mulți bani. Acesta este un... Și clientul, cum vă plătește, în euro sau în dolari? În euro. Și nu, aceasta este o pilă. Facem printre dinți acasă. Lăsăm frumos. Da. Dacă vreți să vă punem o nouă dantură. Așa, opa, să nu rupem pe aici. Așa? Să vă iau așa mai din profil. Așa mai. Acesta este un fen. După ce clătiți gura, vă mai răscălăm. Așa. După ce ai clătit gura de 2 litri de bere. Așa. Așa, acesta este siringa. Oameni buni, uitați-vă, o siringă care vă dăm o freză în gură. Eu nu vreau să văd așa ceva. Eu știu că injecțiile se dau în fund, domnule, nu? Nu, și în gură se dau așa câteodată, când vă supără cineva în gură. Și băgăm 100 de ml de alcool, ca să vă amorțească puțin mățeaua. Dar de unde e costumul ăsta alb, așa? L-am primit de la Austria. De la America. Da, hai de capul meu. Acest costum... Cred că a costat o grămadă de bani. Foarte mulți bani. Și în fiecare zi îl spălați, nu? Da, avem și niște proteze frumoase. Așa. Cred că am nevoie de una, dar nu știu cât de preț. Asta este pentru Ghiță Brician. Și asta pentru Barbu. Lor le faci... E bune. E bune, da. E bune. Și domnilor le faceți pe gratis, nu? Care domnul? Domnul Ghiță și Barbu ăsta. Da, cum să nu uite, așteptăm aici la... Scaun electric. Da, scaun electric. Așa, ce să vă mai arătăm? E bine. Acesta este biroul meu. Ce birou, dar așa de mic. Mic, dar bun. Face bani biroul. Și mai veniți să mă arăt. Acesta tot biroul meu. Asta să nu mă gândesc imediat. Da, ce doriți? O freză în gură? Da, cum să nu? 5 minute cam un frez aici. Nu, spune că sunt de la interviu aici. Da? Aici este o aparatură foarte și foarte scumpă în același timp. Da. Acesta se numește un capac în cap. Deci punem cretul așa, îi punem crețile la ureche. Băgați dinți în aparatul ăla? Și... Astea sunt căști, da. Da, astea sunt căști, ca să nu știu altceva? Aveți și toaleta aici, văd. Da, toalete și... În caz că vă pișați de frică pe voi.
aici e toate lucrurile, vede? Tot ce doriți, avem crește, vă tăiem și măseaua, avem și avem și bisturiu. Da. Deci aparate de ultimă generație. Da, e bune toate. E bune toate. Aici avem o oglindă să vă vedem. Cât de... Da. De prezat în gură. Așa, altceva cu ce vă mai pot ajuta. Da, și frigider acolo avem. Da. Dință la rece. Altceva, nu știu, cu ce vă mai pot ajuta. Păi, cam atât am vrut să aflăm de la dumneavoastră. Da, aceasta este un Parcă e un tun. un tun, da, când dă cineva o foaie, nu apar și aici avem materialul pentru chestia. Aveți o oglindă aici, da. Da, o oglindă foarte mare. Da. Așa. Da, e bun. Altceva, ce să Păi, cam atâta, domnul. Faceți onoarea să dau mâna cu dumneavoastră. Gabriel Mi-a părut bine, domnul. Stan. Gabriel cum? Stan. În română zis Ciofu. Așa. Bine. La noi tot timpul. Și cam cât e dintul, așa, De dintele. cât e dinții ca să-mi pun un dinte? Depinde și de client. Da. Da, 50 de euro în sus. Aia, bun. Ieftin, da. Un gram de... Da, bine, cam atâta. Vă dau numărul de telefon, adresa, ceva. 046. De 385 826. Bun, da. Las că o să-l iau după ce filmez. Altceva? Da, bun, las că e bun.